viață mondială. Și aici la Roma, șmecherie cu etichetă. Voi avem volați, să vă distrați, să vă distrați. Luminița, pentru Stefana și pentru Iasmin, pentru șefa Aimică și pentru nașul al mare, ca să mai spunem că și pentru toată familia lui Alea Năstre și Messi de România. Hai în vacanțe, de la Zaglote, din America și din și pentru toți care foarte numele de Ion și Ionele, despre și Ionel și Messi, Ionuț,